Încă de la intrare te cuprindea un val de zgomot și agitație. Turcoaicele cu vălul prins la spate cu copiii în mână se îmbrățișau și gesticulau în timp ce cuvintele în turcă răsunau din toate părțile ca pe o stradă din Istanbul. Bărbații îmbrăcați la costum stăteau în grupuri de câte 5-6 și mai calmi, mai relaxați discutau una alta. Parcă toată lumea se cunoștea cu toată lumea. Forfota cea mai mare era în jurul meselor pline cu bunătăți turcești, unde și românii și turcii așteptau la rând să-și cumpere baclavale, șuberec, chiftele turcești sau sarmale învelite în foi de viță. Reușesc cu greu să ajung la Yongi Arslan, care știe puțin românește. Era înconjurată de mai multe femei cu văluri colorate pe cap, care împărțeau mâncare în stânga și în dreapta. Yongi Arslan îmi spune că, de fapt, sarmalele despre care noi spunem că sunt românești vin de la turci. Ce este mai bun de mâncare, ce este la dulce, baklava, tot ce este foarte bun, tot aici. Baklava, tot așa. Asta e la mantı. Mantı cu yoğurt, cu usturoi. Arkadaşım bunu kime vereyim? Asta este köftele. Çiğ köfte la turcesc. Sarmale. Asta e foarte, Ca la foarte români? bun. Sau românii ca la turci? Turci. Turcii au fost primii. Original turci. Deci sarmalele sunt turcești. Da, sigur. Și cu ce sunt în interior? Cu ce? Asta cu ulei. Este orez. Numai atât. La post. Reușesc să ajung la alt stand unde se vând alte feluri de mâncare turcești. Masa era plină de grămezi de salată verde, un fel de pastă pentru chiftele, lămâi tăiate felii și multe baclavale. Aici o găsesc pe Merve, o tânără de 17 ani cu părul negru și ochii mari, cu o frumusețe cum numai turcoaicele au. Este în România de la vârsta de 7 ani și învață la Școala Internațională din București, locul unde copiii turci pot învăța în limba lor. Merve nu știe românește, dar îmi explică în engleză ce fel de mâncare pregăteau fetele. Punem cicofte în frunza de salată, apoi punem lămâie și așa o servim. Mai avem aici și baclava turcească. Acest fel de mâncare conține bulgur, așa cum îi spunem în turcește. Putem pune și carne. Acest fel de cicofte e fără carne. Se poate face și cu cartofi. E ca un fel de chiftea mai picantă, dar mult mai ușoară. În zgomotul care cuprinsese holul sălii palatului, reușesc să disting un sunet de fluier. Mă strecor cu greu până acolo și văd un adevărat iatac cu perne brodate, covoare și carpete colorate. Câțiva tineri stăteau turcește și cântau la diferite instrumente tradiționale. Pe un scaun stătea un bărbat cu mustață, foarte elegant îmbrăcat, care dădea tonul cu un fel de fluier la care cânta. Gürsen nu știa engleză și era venit din Erzur, un oraș din estul Turciei. Cu ajutorul unui traducător l-am întrebat ce anume cântă. Sunt mândru să cânt aici în România la acest instrument tradițional turcesc. Mă bucur că ne aflăm aici să arătăm prietenia dintre țările noastre. Instrumentul la care cânt se numește ney și este special folosit pentru muzica sufi. Am venit în România să văd cum sunt românii și nu mă așteptam să fie atât de ospitalieri. Când mă voi întoarce acasă o să vorbesc foarte frumos despre voi. La gala româno-turcă de la București și tradițiile românești și-au găsit locul. Într-un aranjament de casă țărănească, chiar la masa de olărit înconjurat de copii, l-am găsit pe artizanul popular Irinel Miuțoiu, venit din Vălen de Munte. Făcuse deja câteva ulcele și lucra la încă una spre deliciul copiilor care chicoteau și se minunau cum olarul modela lutul. Cum se face o oală, o vază, o farfurie, o strachină. Și de la cine ați învățat olăritul? De la bunicii mei. Ceea ce fac produsele le vând în târguri, în expoziții. Și cam cât voia să faceți o ulcică din asta medie, așa? Nu pot să spun pe obiect. Este vorba de un întreg cuptor. Toate obiectele strânse în 3 săptămâni și o săptămână arsul. Deci este vorba de un ciclu de o lună de zile. Și turcii sunt foarte atrași de ceramica noastră și ne bucurăm. Prima ediție a galei turco-române Cultur El Ele s-a încheiat cu un spectacol de muzică și dansuri tradiționale românești și turcești. Evenimentul a fost organizat de Lumina Instituții de Învățământ cu sprijinul Primăriei Municipiului București, Ministerului Educației și Ministerului Culturii.